Vă dăm prognoza pe parcursul întregii luni februarie. Pentru berbec, cele mai bune zile din februarie: 4, 5, 6, 14, 15, 22 și 23. Dar sunt și zile mai grele, acestea sunt 2, 3, 9, 10, 16 și 17. Cele mai favorabile zile pentru dragoste: 2, 3, 9, 10, 16, 17. Deci se combină undeva câștigul în dragoste cu cele mai grele zile în dragoste. Deci zilele de dragoste sunt mai grele pentru voi luna următoare. Cele mai favorabile zile pentru, am zis pentru dragoste zilele, dar să amintim că întreg anul 2023 nu este un an fantastic de puternic pentru sectorul dragoste. Pentru cei căsătorii vor rămâne tot căsătoriți. Cei singuri, în schimb, nu își găsesc pereche, oricât ar căuta. Cu alte cuvinte, acceptați o prietenie pe termen scurt, o legătură pe termen scurt, dar nu ceva pe termen lung, consfințit ulterior printr-o căsătorie. E timpul, în schimb, să vă iubiți și pe voi și să vă faceți așa un mic, să zic, proces de conștiință, să vedeți ce năzdrăvănie ați făcut în lunile precedente și pe care să nu le repetați și în luna februarie. Cele mai bune zile pentru bani: 2, 3, 4, 5, 12, 13, 14, 15, 22, 23, 24, 25. Dacă urmăriți voi, aveți câte o suită de câte 4 zile benefice pentru bani. E bine să vi le notați, pentru că de toate avem nevoie, dar în primul rând să avem și bani. Hai să vedem cele mai bune zile pentru carieră, pentru berbecii care încă muncesc și n-au ieșit la pensie. 1, 10, 16, 17, 19 și 28. La bani veți trăi ca și cum ați fi bogați. Veți prospera, se ivesc oportunități în plan financiar, unele venite chiar din străinătate. Câștigurile vor spori. De ce vă spun banii? Vi repet, pentru că sunt legați în primul rând de cariera dumneavoastră, care este bine aspectată și care, versul acestui aspect benefic, se repercursionează totul asupra câștigurilor financiare. Să știți că la multe persoane din berbec, situația respectivă financiară se va menține așa constant încă o perioadă bună de timp. Dar sfatul este să căutați să fiți mai puțin indulgenți cu cei care lucrați. De unde, eu știu, vă trageți câștigurile financiare. Pentru că felul vostru mai războinic de a fi, de multe ori, nu vă avantajează. Vă veți ocupa mai mult de zona spirituală. Sau, cu alte cuvinte, veți călători, veți avea ocazia să mergeți undeva și într-un pelerinaj, dar să vă apropiați mai mult și de, eu știu, drumul care duce la biserică. Mai ales că anul ăsta e un an universal 7 și anul Domnului. La sănătate este bună, a fost bună și în luna trecută, este și în luna februarie și va rămâne bună tot restul anului. Ăsta este, cred că, cel mai important anunț pentru voi, berbeci. Dar sfatul este ca periodic să vă masați capul, picioarele, fața, brațele și șoldurile, pentru că durerile se localizează acolo. Dacă aveți și câte o cremă din asta pentru tot ce înseamnă sistem, articulații și os, este foarte bine venită. Alt sfat benefic, ca să nu intrați în stres,
evitați furia, dar și teama. Teama de viitor, de ce urmează să se întâmple. Activitățile în aer liber vă vor ajuta să vă păstrați tonusul bun pe care îl aveți